astăzi vom prezenta DeXiO, care este o structură de date lineară, care poate fi privită și ca o listă cu două capete, în care vom insera mai elemente și vom șterge elemente din acestea. Foarte eficientă să o folosim atunci când vrem să inserăm elemente la început și la elementul la finalul acesteia, deoarece se realizează complexitatea lor de fond. Și începem cu declararea. Tipul de date, int, char, sau long, și așa mai departe. Și punem de date la listă. În continuare, voi prezenta câteva operații care se realizează în complexitate O de 1. Două funcții foarte importante sunt Q.Size, care ne returnează mărimea listei în momentul respectiv. Și Q.Empty, care ne returnează o variabilă boolean, de tip boolean, și ne returnează un caz în care lista nu este goală și false în cazul în care lista este goală. Vor mai prezenta câteva operații, dar care sunt în complexitate lineară. Cum ar fi Q.insert, în care vom insera un element unde dorim noi, cu ajutorul unui iterator. Iterator și elementul în care dorim noi. De asemenea, dacă dorim să ștergem după o anumită poziție, sau dacă dorim să ștergem o mai multe variabile constructive, avem și funcție array. Tot cu ajutorul iteratorilor. Pentru a șterge doar un element, folosim și funcție array și iteratorul are adresa elementului respectiv. Iar pentru a șterge o structură, folosim și funcție array de unde vrem să ștergem până câte poziții dorim. O problemă, sau un exemplu de problemă, unde se poate folosi de Q cu succes, este bookpile, în care ni se dau un număr de cărți așezate una peste alta și ni se dau două operații, add, în care vom adăuga o carte deasupra, sau rotate, în care vom roti toată coloana de cărți. Și noi trebuie să aflăm, la final, ordinea cărților mai exact. Și avem, vom lua un exemplu, A bucur.
De asemenea, pentru a mări dificultatea problemei, nu se cere să lăsim doar primele trei cărți. Și luăm de exemplu ABC, luăm o operație de L pentru a adăuga deasupra un element, vrem să adăugăm elementul D și astfel vom obține D. A, B, C. Dacă dorim, de exemplu, doar primele trei cărți să le rotim, atunci nu vom mai avea nevoie de Q. Și putem scoate din de Q pentru a pune un alt vector care va afișa la final. Și acum, noi în loc să rotim, vom intera, de fapt, la sfârșitul listei, vom intera la început, reducând astfel complexitatea. Și vom avea B acum. De asemenea, vom mai adăuga o carte X. Vom obține X B la D. Dorim iarăși să rătim primele trei cărți. D-ul iese din listă, deoarece nu avem nevoie de el și sunt aici. În vectorul nou. Și vom găsi primele trei cărți. Noi, de fapt, adăugând din nou la început. Vom obține A, B, C. Și noi, dacă vom dori să acționăm ordinea normală a cărților acum, va fi ordinea de DQ, anume A, B, X, plus elementele care le-am păstrat în vector și o altă aplicație a DQ-ului este Radisort, și care o voi prezenta acum. Luăm un vector de elemente, luăm 7 elemente, numărul 132, 456, 50. Noi acum va trebui să sortăm numele după ultima cifră și vom folosi un DQ în care le vom păstra în date. Un DQ în care vom avea deci poziții și numele 0, 1, 2. Astfel luăm primul element, venim care ultima cifră 2, vom intera în DQ-ul cu poziția 3, mai venim și folosind push front, luăm următorul element 457, ce se numai aici. Și vom relua pașii în continuare până când vom termina toate cifrele la fiecare număr.